A bit on the loud side, but not too bad. The only problem that I have with these buttons is the side ones. They just feel like they're going to break, just like the early Death Adders. So I don't like those, and I hope they do something a bit different, maybe flatter and not so much click in. The trick I used for the Death Adder is I just sort of had my thumb halfway down and only clicked in a little bit, because I think if you click full force in right on the button, especially while playing, that will eventually break it. I can't say for sure, it's just my experience with Death Adders, so be wary of that. Now the important part, can I aim? And the answer is yes, actually. As soon as I started using this mouse, I was able to aim extremely well with it. And I was quite surprised by that, because usually it takes a few days to warm up to it. But if you watch these movements, it all looks good. Actually watch this shot. Mid-air rocket, hit, and somehow rail him. Now let's play that back so you can see how ridiculous that shot actually was. So first, rocket jump around. As he's in the air, I'm going to flick the mouse ahead of him, because I need to obviously lead to actually get him in the air with the rocket. It does have travel time. So direct hit in the air, hit him again as it gets knocked off, zoom in so I can get a close shot on him. Now you see my aim is actually here, that's the crosshair. He's below the edge now, so I can no longer see him, and look what my crosshair is, still over here. So 1 frame, 2 frame, 3 frame, still out of sight, 4 frame, 5 frame, 6. As you can see, there's no ledge, so he wasn't jumping up again, he was falling all the way down. And I just find that I'm doing a lot of these shots and my aim is just so consistent and so accurate ever since using this mouse. Watch this round for instance. Start, everyone's there, rail 1, 2, 3 and 4, that was a double hit, 5, going to chase him down, 6, and 7, and 8. I'm going to miss this one unfortunately, otherwise it would have been 9. I'm going to jump up, so rail's been doing well. I'm going to lightning gun them. As you can see, very little damage on me, but plenty of damage on them. And that person missed me, so I'm going to chase them, get out the rail again, boom. Unfortunately missed that shot, he tricked me, and I don't know how I missed that one. Feels like a solid mouse. No rattle involved. Tapping it isn't an issue, still again no rattle. The mouse wheel feels good. It's a little clicky for my taste, but it still feels good, so I'm not going to complain. And overall, the quality just feels solid. Like when you compare this to say Razer mice, which feel very flimsy, this one actually has a solid feel to it, and I'd say that's to do with the actual materials I've used. So the materials feel like they're high quality. The problem I have is maybe the textures. I definitely prefer the powdery rubber of the ROPL V300, although these do feel like they're high quality still, so I'm not too sure yet. I guess I'll know in time, maybe a few months, but for now I think maybe a bit more texture would be a good thing. Again, because of its safe shape, it is well balanced. Front, back, width, it all just feels very solid and good. And the size, because it's between most of the major mice, I think it's a really good addition to the market. This actually just feels good in the hand. I think I'd like to use more mice this size because the other ones might be a bit too small and say the Death Adders might be a bit too big. So for me, this might actually be the best size. And one thing about the material, I seem to be picking up a lot of the oils I guess on my hand. You can see like the dark up the front and then a bit lighter here that I've actually touched. Same thing on the back. Not a problem if that's just the looks, but it is something that I know. As for the feet, they actually look like they're wearing down already. That's an illusion. But I've only had this for 3 days now, and I wouldn't expect that much wear and tear already. I'm going to monitor it over the next few months and see what happens. They do give a replacement set of feet. I've only used it on this Goliathus pad, so really nothing that should be wearing the feet out, but check back for updates. I'll let you know if there is a problem or not. So far I can't feel any problem, it's just how it looks. It does have a DPI switch, but it is on the bottom of the mouse, which means you can't change it. I don't understand the logic of that. They should definitely put it up here somewhere. The cable is just a standard rubber, but it feels quite soft and maneuverable, so I'm a big fan of this. It hasn't got in my way at all, it just did what I wanted to do. I'm happy with that for now. And if you have a problem with clicking against the monitor stand like me, here's a little trick you can do. Just lift the mouse pad up a little bit, it shouldn't affect your aim at all. And now, no problem. That's also why you want big mouse pads, so you can actually do that. Alright, let's go for the flick test now. And we'll just do some 180s. Or close to anyway.
And yeah, it's perfect. Now some rocket jumps. And of course it is perfect. Now let's see if I can throw it as fast as I can across the pad and see if it spins out or not. The answer is clearly no. I don't think this is the snappiest sensor I've ever used. That is probably the death out of chroma. But it feels very responsive even at 3200 dpi. So no complaints from me there. Fully zoomed in, so if you're a hardcore sniper, this mouse tracks beautifully at 3200 dpi. Every movement is quite smooth. For the straight line test, it performs just as well as you'd expect. I think I've fluked these Razer Mamba straight lines. I mean, they're just ridiculously straight. I haven't been able to recreate those. So the Zowie has a good performance, no issues with drawing a straight line. Any movement that you see is pretty much just my hand and human error. Price wise, this is an expensive mouse. However, when you factor in the quality of the materials and the product that you're getting, it's actually kind of worth it. So I've been pretty happy with Zowie so far. I might actually try their other mice now. They just need a bit more flair so they can compete with Logitech and Razer in terms of good looking mice. Just a final note, I'm not affiliated with Zowie at all. I've heard some people are actually not trusting Zowie reviews. Not my reviews in particular or anything, just in general. And apparently a lot of people are saying good things about these mice. And now that I've tried one, I can see why. They are a solid build and, well, it's helped my aim a lot, so I have to give it praise. But this is a serious gamer's mouse, probably not for casuals. So if you are just having a bit of a laugh, messing around and you want a cooler looking mouse with extra features, this isn't for you. However, if you want to improve your game in first-person shooters, I think it is for you. So thanks for watching, please subscribe, it does help support the channel. Also use the affiliate links for Amazon in the description, that'll also support the channel. And hit the like button and tell your friends because that'll help it come up in search results more. Any questions or comments, please leave them below, I will get back to you as soon as possible. But otherwise, I'll catch you in the next video. I want to start by pointing out that any of the top pads are great. There's no super advantage that's going to make you elite. They're just different, not actually better or worse. I could happily use the Cooler Master Swift RX or the Zowie GSR, both are really good for me. That doesn't mean they'll be perfect for you though. Choosing a mouse pad is about personal preference. And unfortunately, that means you're going to have to keep on trying different pads until you find the one you like. That said, a lot of the top pads feel really similar, so you don't have to try them all. You can probably base your decision on size, if you like cloth or hard pads, control or speed. I can give you a general idea of speed, but I don't have an exact test. The black GSR has a bit of extra control to it. Some say it's stopping power, and after use, it becomes more obvious. For me, that's really good. I find it helps me aim better. Others say that's bad, they want less resistance, so the GTFX might be better for them, as it's in between a hard and soft pad. But it's good news for those people with the GSR SE. It feels faster and doesn't have that stopping power or control factor to it. I'd say it's closer to the M300 and Razer Goliath's speed, but it feels a bit different of course. So let's call it a speed cloth pad, still with a lot more control than hard pads, but not to the degree of the GSR. I call the GSR a speed pad too, even though it seems to have more control than a Goliath's speed. Again, the top pads aren't that different from each other. Now the features. Obviously, it has this blue design. I think it looks really good, especially with a white mouse, but it's only going to suit blue setups. Just a couple of logos, they're not raised though, so all good there. No stitched edges on this one, so I'm concerned about durability. I find the top slipped off unless you have that stitching. Still has a flat base, so when I run my hand over it, E pare nu știu cum poți să ai update. E treaba. Salut. Salut. Au. Hai că trebuie bătrân, anti-CR. Mă mai dau mult așa. Mamă, nu e Laura ăla. verde. Stau pe afară, pe undeva. Ză. Unde stau? Eu stau afară. La verde. Ce mai rămas? Că beu. Beu. Aoleu. Mă duc și stau site-ul. Aoleu.
Dacă vrei, stau eu la B. Dai tu. Dăm 2 la B sau cum stăm? Nu, stați, nu vă rotiți din conector dacă e la început, prima rând. Hai că mă duc schimb. Cred că ăștia afară, nu? Pop ceva, pop ceva. Afară se acară. Pop, pop, A sărit pop. unul la Olof. Și doi din pop afară. Mort unul. Oh. Mort încă unul. Mort 1. Ultimul la electric. Nu e la el, drept. Lasă că-l bate. Mamă, ce prost am tras. Așa tragi tu. A. Și dacă apăsăm tab. Asta e acum unul cu mine la B. Stai tu. Deni, sau cine era? Bă, zi. Am ales un greșeală. Conector, mamă, mi-a dat hit Deagle. Bă, doi la Nici aici. beau? Am băgat în pop eu. O să cam am nevoie de ajutor. Mamă. Am murit pe jumătate la ei. Încă Erau unul pe doi jumătate la ei. erau doi la verde. Să dai un flash? Nu am. Mi-e secat pe fapt. Am eu. Da, dau din bază. Bă, mă bate din team main. Ups. Venim acum. Este... Ce salt? Nu se știe. E în casă, nu? Cote-i În casa am venit noi. A, e verde. Da, da. Nu se bagă. Pussy. Băgăm la verde? Da, hai. Dați iar 2B. Și stai pe site, Deni. Stai în 4. Da, te bagi și faci de-alea cu mine. Boss. Dacă apeși, te bagi. Dau un flash. Mai da și eu. La B, 2 inși. Mamă, nici dracu pe aici. Și ultimul. Hai că ai tras. Hai că ți-a băgat că n-a dat grenada. Trebuie să păcălesc și unul. E și ăsta aici, pasă după mă. Mă duc. Am auzit că e cu... Polar la verde. Team main. Teammate, dă-te. Da. Îl bat eu. Bagă-te. Mort. Mai era unul, mi se pare, dacă nu mă înșel. Mamă, ce smoke am dat. E în casă. Ia? De ce ne minți? Ce pula mea am auzit, mă? Sunetele astea. Pop dog. Casă la B1. Ține sus. Uite pop dog. Mă ții pe omoară, da? Da, nu. Dau molly. Lângă sa dreapta, Ener. Nu știu. Era smoke. Bine, nu mă uit în conector. Dă-i un smoke Mort ceva. Olof. Dă-i un smoke. Unui pop dog. Sanța. A. Bravo. Ăsta e cotei, pă. Ah! La verde. Eu. Ajutor. Nu. Iau.
Dă-che site. Da, are Deagle, are un kid de Deagle. O dau cu el. Ne băgăm verde? Dar dacă vrei ne băgăm. Nu, Am frică. nu. O bag eu atunci. Nu-i Caterinca. Nu dacă se afară de... Mai Are polarul pe mine. Doamne, încă unul. Bravo. Avea un polar să știi. Ăsta era polar la INZ. O mai picat spre electric. Mă duc pe la scară. Fugi. Cred că l-am auzit la scară. Da, carafuș. E site. I-am dat 60. E site. Cred că te auzi. Marele B. Știi-mă că ia, marș. Bravo. Ia știi polar. Cine era ultimul, Răzvan? Nu. Chris James. Thanks. Ce chestie. Mamă, ce Unul pe la B pe mare. Hai că stai pe mare, Da, vostru. am luat. Unui pop. Să facă strafe pe mare. Mort pe mare. Nu. Hai cu aia mi-a Mă dat. duc înapoi pe A. m-am băgat. Mamă, unul la B. Nu se bagă, nu se bagă. Asta e pe X1. E unul X1. Vă pe pereți. Sau? În brațe mi-a dat. Bine de el. Cașic. Ăla care v-a bătut pe amândoi. Yeah. Care era? Chris. Dar. Dați și voi Molly. Să nu iasă afară. Dar de unde ai ieșit? N-ai ieșit din pop? Ai flash-ul. Da, nu stați amândoi pe site, băgați-vă unul. La scară. Te țin jumătatea cu polarul. Au ieșit, au ieșit. Mort. Vorbește dacă au ieșit, în ăsta. Bă, a urcat deja pe tren, bă. Mort. Ești afară?
Polar la NZ. Mid. Bine, Doamne, ce m-am panicat. verde. Bate side. Din pop aud-o. Lol. Skill electrică. Gândire. Dă-și tu niște pistoale. Să mă bag la verde. Ia și eu, hai. E altul. De obicei ține din T-spawn. S-a băgat electric, știi. electric, unul. E aproape unul aici. Dă-o cu el, bă! Electric, cum să vrea și da, Am uite. Mă duc în spate, ăla, așteaptă. Ah, mai era cineva cu mine? A tras. Polar la NZ. Lol. Nu. Nu, dar nu stați toți trei pe site, na. Mă duc Heaven. Eu tot încerc cu polarul ăsta, nu știu de ce. La scara cu burtul, nu? Bine-mi popul. La NZ. Polar, ai ieșit din popul? Bă, la electrică, mă, Am murit în casă unul. la verde. ZTI, polar. Da, dar nu ai, mă, cum să ții, bă, să țiți eu singur, au. Voi dormiți pe voi. Mai e unul verde și unul ZTI, mi se pare că era polar. Mort verde, ultimul ZTI, polar. Din casă. Casă, ok. A sărit spre B. Dintre pante acolo. A întors pe wall, că n-a. E deasupra la scară. Mă uit pe mică. Ține mare. Înapoi. Duce verde. Adevărat? Pe care e polarul? Mă uit verde. A, mă ține de ea, mă lași. A, uite-l, mă, verde. Da, nu, mă. Respawn. Da, fuck. Da, una. Dă, una, că e jale. Ah, bravo. Mai e una. Mai trecut prin fața mea. E mai bun ca tine, n-ai ce Da, să faci. Nu, n-am, era A, în și față. a, bă, că măcar că ai ieșit afară pe treci. Au, pe ăla să știi. Să mă duc la scară. Nu. Unul e în B, lol. Asta e Răzvan. Era în La sus. un lăr, corect. Amândoi, na. Nu, uite la scară. Urcă-mă și pe mine aici. Dau un flash și intri? Stai puțin. Oh, la scară.
unul. A, verde, cred. Sau la parcare. E heaven. La Bine, plăcere. Mersi. Vezi că e polar, adică da, Îți dai seama că nu știa, nu? A zis la Vrăjean. E, na. Am gândit-o. Auzi, dar pe stream cum se vede? Se vede oribil. A ieșit mari și m-am bătut din nou. bravo. Mamă. Nu prea ai chef. Lasă-mă că mă ia de cap. Am intrat pe mare vreo de ei. Da. A bomba la B. Ăla s-a mort. Unul mică. Unul site. Muri la mică. Pe site la default. Asta era în spate. Ăsta Era e la față, mort. mă. Dă-i-te, dă-i-te. Este la Da. din jumate. Da, da. N-ai GG. Mai scol pe hop ăsta, bă. Dar să faci pic. 5 runde. N-am făcut pic, că aveam armă, am vrut să mă bag tare. M-a bătut în aer. Dați o armă. Da, eu? Iar. A, bă. E pe jos armă. Nu mai mă, că nu mai ies. Stau sus. Au Dau ieșit. cărat. Dau cărat. La flash. Ai pop, dau jos. Nu mai văd, nu mai văd, nu mai cărați flash-ul. N-a dat nimeni flash. Olo, ba da. Bă, dar hai mă, să La parcare. o rundă n-am ținut, bă, și eu verde, bă, că ori ținau ăsta pe... Da, și când l-ai ținut, am văzut cum ai cărat. A, când odată, ca Small vs Liga, Nu prea e chef. o bag la verde. Hai că vin și Adam Deagle. Bine, bag pe tine. A, bine, mă. Am dat. E în bază. Mi-a dat un glonț. Mă așteaptă în main. Uite-l, mă. Bă, ăștia stratați. Unul în bază, unul în main. Ăla un semișiri în bază. E din main. To. Dă-mă digolul la băgami. Tata la B. Poftim. Am intrat pe wall, că aici înseamnă. Pe mare la noi, nu, hai să ținem armele, hai să ținem armele pe tot. Da, se le fac pe tele, de unde le dau focuri pe Da, tele. și- Să nu mori. Vezi că ține unul din Tison. Spre proști ăștia. A plecat, mă. M-am dus să scot și o armă. Nu-l bați. Hai, mă, Chiar pe Răzvan. mai bat unul, Mariu. 99. Ei, da, noi, nu. Nu am pistol ceva. E ultima. Pe pe tren, bă. Am pe 250. Bă, mai M-am bătut. Verde, verde, verde. A intrat pe mică unul prin smoke. Cred că am tras și eu, verde, F2. Am intrat site. Mamă, i-am dat cap. Hai de capul. Mi-am oli și merge la B? Sau? Aveți alte planuri. Unde vrei? Hai la B, că mi-am luat moli. Hai.
Dacă plantați am luat. Ține-mă, ține-mă. La 3 la micro. Pe site-ul, nu? Băi, stai, da. Trebuie să pui neapărat. Hai, bă. Mori. Vin acum. Mică lângă tine. Da. LOL! Ia la coi. M-am speriat de acolo. Marși, mă. Oh, ulu. M-am căcat pe mine. Ah. Am văzut moarte, am fost. Nu, mă, eu am pierdut-o. Mi-a scos mouse-ul. Ah, Nu, e telefonul. cât de... Hai amândoi. Înapoi. Ai armă ăla? Snapper? Da. Am smoke, Am dau trei. smoke connector și mergem pe B? Nu, dă-l pe mică, dacă tot îl dai. Bine, hai. Dați. Încă unul în dreapta. Nu mă bate. Dă-i mă, M-a mai tras în mine. Ah, mă, bă. Mi-ai dat cap. 30 Cum acum. să nu tragă dacă ești așa? Da, știu. Hai să ieșim afară pe bătaie. Toți afară sau și pe? 2 la scară, 3 jumate. Și ești în dreapta de pe jumătate. Ești spre electric. Mă duc pe jumate, mergeți în scara. Aproape site, dau... Tren aproape. L-am atins. Încă unul în spate site, dacă mă nu mai știu. Place să-i da. Îi dau hei. Moare acum. Nu e, mă, nimeni în spate să-i. Ah. Grijă pop, grijă pop. Antez. Azi, Bravo. Fac. Tot Din main. main. Deci tu le văzut în smoke acolo? Da, De ce naiba? Că n-a dat nimeni he. am cod. Și eu l-am văzut fraierii.